Salutare lume, numele meu este Vlad Infinit și astăzi ne vom juca Minecraft alături de doi prieteni. Puteți vedea acolo. Unul deja de nu știu ce face, altul de la lemn. Azi ne vom juca pe o mapă creată de mine, că deja m-am săturat să tot prind pe câte unul care, na, nu, de fapt, nu știu ce să facă nimica. Adică ce poate să facă e să intre pe o mapă și să îi enerveze pe ceilalți. Cum de altfel s-a mai și întâmplat, că pe mine m-au enervat ăștia. Și mai bine m-am gândit să fac eu o mapă în care să fiu cu ăștia doi. Măcar, da, și pot să o setez să fie de 2, 3, 4, 5 și 6 oameni. 6 player să fie mapa. Mai mult nu poți. Așa e și serverul. Noi filmăm acum. Da. Noaptea. Și unii nu știu ce să facă. Să fac și un pickaxe. Ca să fac și asta cărbune. Și bineînțeles să mai fac și cum îi zice, furnal. Da, o să avem mult de lucru. Și nu uitați să dați un like, un share, dacă vă place ce fac. Și da, să-mi zice dacă mai vreți să mai postez alături de Brigada Infinită. Da, n-am avut alt nume să pun. Numai asta, că eu zic că merge așa, cât de cât. Ce? Și aici nu ce am nevoie eu. Fiera. Mi se pare că de furnal am nevoie de câte 8. Oricum o să fie ceva lung. Da, și am și o idee de o casă faină. Numai să nu o întrerupă careva. Și mai ales cineva. În construcția. Ce căsuțe. Da, și fiecare are aici casa lui și locul lui. Deocamdată noi facem aici că... Da. Da, ok. Nu asta. Oh, încă 3 bucăți firar. Da, mersi. Da, eu nu vreau să fac prima dată din asta, mai degrabă vreau să fac furnal. Momentan ăla e principalul subiect. Și da, dacă auziți pe cineva, este
nu poate să fie altceva decât fratele meu care mă mai enervează de cele mai multe ori. Ceva de genul, parcă eu îți blestem să am un frate care nu-l pot suporta. Aici, lângă. Și luăm acum lemn. O șmecherie. Dacă nu găsești cărbune, poți să-ți faci charcoal din copaci. Numai trebuie lemn neprelucrat ca să creezi, să zic așa, în ghilimele. Și încă o dată, dacă nu mă aud bine e din cauza telefonului și da. Băi, treci la lucru. Acum nu avem timp de stat, ci de lucrat. Atâta. Și mai vine și restul. Hai că un pic. Gata. 2, 3. Dacă mai pot. Mai mă las să mă fac mai. Ne, aveți și voi lumină acum. Eu mă duc în peștera mea să-mi iau ce am nevoie și să încep o casă. Da, cel mai indicat e să fie de piatră, că de lemn, să zic că e foarte ușor să fie spartă de anumiți oameni, ca să nu zic proști. Da, și prietenul meu se joacă și el și cred că știi deja cine e. Linkul de la pagina lui de YouTube o găsiți în descriere. Da, și mai încolo, dacă vreți, mă joc și joc și Clash Royale. Dacă vreți să postez și episoade din jocul acela, cred că o să postez mâine, dacă nu sau poi mâine. Da, și postez și eu când am timp și când nu sunt așa de ocupat. Că, na, unii oameni sunt mai ocupați și cu altceva, au treabă și cu altceva. Să pun și un semn aici să știu și eu. Ca mine. Făcută de mine. Și da. Ăsta de aici care a vorbit acum e frate meu. Da, nu vă mirați așa de tare că nici eu nu sunt surprins așa de tare.